Dărila time. Uite-i pulpanele lui mama, uite-i pulpănașele. Face masaj la băiatul, așa? Așa, face mama. Face mama masaj la băiatul, da, sigur. Da, face mami la băiatul ei, da, mami, face. Așa, da, Kevin, gata, băiatul meu este masat. Da. E masat băiatul meu. Da, sigur, soarele lui mama. Așa fie de bine, la băiatul meu, la băiatul mama, tra-la-la, la-la-la, da, șmecherie care este. Unde te duci? Hai sus! Așa, în fundic, mama. Așa, băiatul meu. Băiatul lui mama. Da, nu mă capsa. Opa, trapa. Opa,